Da, cresc. Mamă, dar ce de făsui s-a făcut. E mai subus. Hai să le dăm. Dami naming na-harvest mga ganda, oh. Meron kaming melon, kamatis, eggplant at sitaw. Good morning. Good morning. Hapon na, lasing po na. Kukunin na nila yung melon. Huh? Pili nga. Oo, diba? E perfecto, e uite. Pune înțeleagă că se sparge. Nabuak na. So, ayan na yung kamatis mga ganda, ang lalaki. Pune întâi roșii. Păi nu că... Ăsta-l luăm în mână. Ale mele sunt mai frumoase. Yung iba pala mga ganda ay nasira. Sobrang tamis pati yung ano, tsaka matubig. N-aici. Uzi. Stai că mama aici. Uite, asta. Asta e stricată, ce să fac? Ăsta e bun? Trebuie ia pe astea. Dami na, puno na. Mama. Care mă, ăsta nu, ăsta... Pe astea le lași pe urmă. Le las toate. Nu mie mă că eu fac. Vezi? Uite și aici. Ganyan mga ganda, oh. Bine te. So, ano naman mga ganda? Talong. Ayan, ang cute ng talong. Bilog na malaki. Nahirapan sa kalisod, oh. Mai e una aici. Mai e? Small. Ai, mică, mai las-o să mai crește. Haya-haya o daghanag na harvest. So, ganyan nga mga ganda. Mata nu e destul din ăsta, dar mata nu e. Am luat și-o, a făcut și-o ăla. Din ăsta? Păi da. Și mă văd că, cred că nu uita eu pe masă. Să crească. Mamă, dar ce de făsui s-a făcut. Și ziceați că nu se face. Mama la lucru mai... Uite și tufele astea, ce frumoase s-au făcut. Tufele. Păi avem și de ele acasă, am văzut ieri. Da, mă, nu, că am mai luat și ieri. Ha? Gata. Cred că s-ar face mai bine, eu nu știu. Mergi în vale să-ți arăt. Unde numai un fir. Și ia le vezi în grădină, mai sunt bune. Și cum ducem astea? Bine, mata, ia le peste. Hai să le iau pe astea toate. Stai că așa că le iau în brață. Dăm și ele în câte una. Dami naming na-harvest mga ganda, oh. Și ele luat. Meron kaming melon, kamatis, eggplant at sitaw. Libre na mga ganda. Nahirapan na si Habi mag-ano. I will bring the melon, Habi. Unde? Don't put... Unde s-o pepeni? Sobrang bango ng melon mga ganda. Nag-iisa lang. Maraming grapes, oh. Tsaka prunes. So, ayun lang na-harvest namin mga ganda. O, diba? Kami yung nag-harvest. Sila mama yung nagtanim. So, ayun lang mga ganda. Thank you so much for watching. Bye!